Asta e cel mai bun bloc de design, creație. E o categorie consolidată de porumbei, Freno și Pigeon. Locul 3, ibarbar.ro. Locul 2, Eclectic Caula, vacascom.blogspot.com. Locul 1, cel mai bun bloc de design, creație, hiperglue.com. E printre noutățile ediției din acest an și din câte am înțeles printre noutățile fenomenului. O să fim pe capi alături de noi. Deci ridice premiul, cel mai bun bloc de design și creație. Nu e capi. Mulțumim, Ani! Domnilor, prezentați la poză un pic. Trecem la chestii, categoria așa se zice cel mai bun bloc de politică și nu o să caut atributul. E o categorie sponsorizată de... Nu, mătușa Tamara nu, am zis că mai altceva. Locul 3, cel mai bun bloc de politică, în opinia juriului, vorbe grele, aka.ciutacu.ro. Așa e politică. Locul 2, politică și new media la digitallife.net/new-media. Cel mai bun bloc de politică, viziunea juriului, Patrufet bun, pipet rău, la patrufetbun.net. Niște oameni care fac politică în România din Canada. O să le dăm, de-aia nu-i putem avea alături de noi pe această seară. Se vede altfel de acolo, nu? Cel mai bun bloc de business și tehnologie e cea de 7-a categorie în această seară. O categorie sponsorizată de Nelson.com, producții interactive. Locul 3, Actuality la sprinei.news.ro. Locul 2, Cabra Blog la victorcabra.ro. Locul 1, cel mai bun bloc de business și tehnologie, Dragoș Mănac, blog de business. Dragoș.blogpost.ro. Unde e Dragoș? Vine Dragoș de undeva. Cel mai bun bloc de business și tehnologie. Dragoș, trebuie să recunosc că se vede asta din ținuta ta. Pot să spun din curve, dar deși nu sunt de la montem.info, dar discutam oamenii ceva. Dom'le, a fost completit pe sută. Sigur că am venit la evenimentul care trebuie scris. Felicitările noastre și îți mulțumim și sper să ne fie util și la anul. Și am ajuns la cel mai bun loc. The best of the best, ca să răspund bine asta, nu? În opinia juriului. Este o categorie sponsorizată de Friendly Frog. Locul 3 la Roblox Fest 2008. amardezi.blogspot.com. Îl salutăm pe Vlasta, că e aici, n-am reușit să-l văd. Locul 2, Dragoș Mănac, l-a dat după Dragoș mai devreme. Și cel mai bun blog la secțiunea jurizată la Roblox Fest 2008, care e? Cine zice că e Tolo? Ia să văd mâna sus. Cine zice că nu e Tolo în mâna sus?
Juriul zice că Tolo.ro este cel mai bun blog. Pe față, frate! Da, fii adus de sus, mai dau o sacoșă. Și mai avem pentru Tolo, stai un pic, că mai au aici la cuzonă. Un pas de 3 zile la Best Fest 2008, oferit de Magic. Pentru teme. Trebuie să recunosc că s-au adunat atâția pixeli. Să le mai mulțumim atât sponsorilor Raw, Blockfest 2008, Pepsi, Lipton, Dacia, Adobe, Realitatea Casaveco, e partenerul din acest an, cum să fim și la anul. Bună! Adobe vrea să arunce niște tricouri. Voi sunteți pregătiți?